Potrivit prefectului județului Suceava, Mirela Domnicăi, la capitolul Agricultură, programele care au avut termene în cursul trimestrului 3 au fost finalizate în cele mai bune condiții. Peste 98 de milioane de lei au fost folosite pentru programul național apicol, iar până la 30 septembrie s-a derulat și activitatea de eliberare a adeverințelor pentru beneficiarii plăților unice pe suprafață pentru accesarea de credite bancare. De asemenea, au fost vizate 68 de carnete de rentier pentru o suprafață vândută de 282,09 hectare și o suprafață arendată de 254,37 hectare, de care au beneficiat 220 persoane. Pentru programul național apicol, conform normelor de aplicare, s-au primit și s-au administrat un număr de 66 de cereri în valoare de 98.620.000 de lei. De asemenea, în ceea ce privește aplicarea legii 247 din 2005 privind reforma în domeniile proprietății și justiției, în această zonă de reglementare au fost vizate 68 de carnete de rentier pentru o suprafață vândută de 282.000 de hectare și o suprafață arendată de 254,3736 hectare, beneficiar fiind 220 de persoane. Iar a treia acțiune programată și finalizată în domeniul agriculturii în trimestrul 3, până la 30 septembrie s-a derulat activitatea de eliberare adeverințe pentru beneficiarii plăților unice pe suprafață, în vederea accesării creditelor bancare. Au fost eliberate în cadrul acestei acțiuni 247 de adeverințe pentru tot atâția beneficiari care au încheiate contracte cu APIA.